Ce faci, mami? Ce faci? Te alinți, a? Te alinți? Unde vrei tu să fugi? Unde vrei tu să scapi, mă? Unde vrei tu să scapi? Haide, hai să jucăm atinsea. Hai să jucăm atinsea, ia. M-ai oprit, m-ai atins. M-ai atins tu primul. Băi, șmecheritule. Te-am atins eu prima, te-am atins. M-ai atins, șmecheritule. Atinsea, hai. Eu prima. Eu prima. M-ai atins. M-ai atins. De ce râzi, mă? De ce râzi, mă, că m-ai bătut, mă? Mă, ce, mă, că te ating și eu pe tine. Dă-mi coace. Dă-mi coace. M-ai atins primul, iar m-ai atins. Iar m-ai atins. Aaaa, tu ești șmecher tare, mă. A, m-ai atins primul. M-ai atins primul. Îi cânti mami ceva? Nu? Unde vrei să te duci? Vezi, mă, că o să cazi din pat.